Bine v-am găsit la al doilea meu videoclip și așa că să începem videoclipul. Sara și Alex sunt mai sărăcuți, dar fratele Sarei fură, adică nu fură, muncește, în același timp și fură și Sara are grijă de casă și o să aibă și 2 căluți. Frate, ajută-mă și pe mine aici să sap. Serios? Chiar sap? Da. Ok, vin acum. Bine. Mă bag și eu puțin apă care dar mai întâi să mă schimb. Mai e ceva pe ăsta. Da, cred că o să mă pun să mă odihnesc. Bildetul ăsta pe masă. Fratele meu i-a dus acolo câteva zile sau luni. Dar o să fiu bine. Trebuie să mă duc repede la Bruno să văd dacă am mâncat. Și să-i dau de mâncare și de apă. Trebuie să mă schimb. Unde este haina? Hai. Nu găsesc nimic. Nu găsesc. Gata, l-am găsit. Gata, mi-am făcut și părul. Mi-am dat jos peruca camerei. Da. Mă duc la căluț. Trebuie să închid asta. Și-am lăsat-o deschisă. Da. Mă duc eu la Bruno. Ar trebui să mă urc. Așa, ca să te duc acasă. De ce pleci, Bruno? Nu mai pleca. Haide, poate te foame și sete. Haide, tu mănânc acolo, în timp eu îți fac curat în grajd. Ia să mă duc eu să iau lopata. Ok. Da, am greșit. Ia să mă duc eu. E cam, nu știu să zic, dar e cam mizerie. Bruno să fie filmată de mizerie, nu înțeleg de ce. Ea în timp ce dădea cu asta a observat că aici se rupsese gardul, dar nu avea ce să facă. Ce? S-a rupt gardul ăsta. Nu mai am ce să fac. Va trebui să-l aștept pe fratele meu când se întoarce. Mai am puțin aici. Și gata. La. Un cărăbuș de mare fuge pe aici. Da, m-a luat valul, stați puțin. Gata, ia să închid aici. De fapt, ăla-s deschis. Că dacă vine Bruno, mai
am uitat, trebuie să uzi și porumbul. Dar la mine, la Moldova, se zice păpușoi, dar e corect și cum e una și cum e alta. Trebuie să iau apă, să iau din fântână. Trebuie să mă duc tocmai. Voi lua găleata cu mine și îl voi lua și pe Bruno. Haide, Bruno! Hai să bei și apă la păstăște. Gata, am găleata cu mine și acum mă duc cu Bruno să iau de la fântână apă, de fapt de la grajd. Îl voi lăsa pe Bruno aici. Să fie cu minte, că mie nu-mi place cu Bruno când e așa. Mă duc să iau apă. Gata, am luat destule. Acum voi merge să-l iau pe Bruno iar, ca să merg acasă. Hai, Bruno. Bruno. Acum trebuie să te duc la loc. Uite, că vei sta aici. Și să nu mai treci de aici, dacă eu o să las asta deschisă peste noapte. Așa. Ne-am un somn. Da, cred că o să mă schimb. Mi-am de vopsitorul. Atât a fost episodul și să-mi scrieți în comentarii dacă vreți și vă rog să vă abonați la canalul meu de pe YouTube. Vă pup și vă iubesc! Pa, pa!